stau și aștept în stație, nu mai aștept tramvaiul, dar dacă ar fi să stau să aștept, eu nu mă plictisesc. Prin simplu fapt că mă uit că ăla care trece pe stradă și îmi imaginez, zic, mamă, dar oare ce meserie are, dar oare cu ce se ocupă, oare la ce se gândește și îmi fac în capul meu povești întregi despre acel om. Mă uit la geamurile oamenilor, la perdele, deci mă uit la perdele și îmi imaginez cum e în casa omului ăla. Arătându-vă poveștile filmate, poate reușim și noi să comunicăm, să vă înțelegem mai bine, să ne dăm seama ce în capul vostru, ce vise aveți, ce vă doriți sau ce vă preocupă. Sunt atâtea lucruri în jurul nostru care merită să fie văzute, din care merită să faci o poveste, povestea ta, care îți place ție și care o vezi tu în felul tău în cap. Chiar există o bursă în America pentru cei care își vor da cel mai mult interes în această propunere. Fă povestea ta, fă filmulețul tău cu tot ce te impresionează în jur, cu tot ce îți place sau poate nu-ți place, că și din asta poate să fie o poveste foarte tare. Nu-ți place un lucru, filmează-l și lasă-ne să-l vedem.